Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Văd aici că ești nerăbdător sau nerăbdătoare. De asemenea, văd aici, uite, avem un rege de bâte, deci o legătură pentru unii cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate să fie vorba și despre un coleg de la muncă sau poate să fie vorba despre o persoană din viața ta care este într-o perioadă în care primește bani, dă bani la rândul său, sau este o persoană care poate face afaceri sau vinde lucruri, da? Cumpără dintr-un loc, vinde în alt loc. Uite, avem aici 6 de bâte îndrăgostiții, deci persoana aceasta vrea o victorie în legătură cu tine, poate își dorește o întâlnire. Pentru unii văd aici o legătură cu zodia Gemeni. Însă persoana aceasta este foarte temătoare, fie este foarte obosită. Da? Văd clar energia unui personaj care e foarte obosit, e foarte, știu eu, temător, poate. Pentru tine avem 8 de spade și împăratul. Ok. O legătură cu zodia Berbec. E un blocaj aici legat de împăratul ăsta. Fie nu mai vorbiți, fie este vorba despre o persoană care impune anumite reguli, poate împăratul ăsta e pedepsit sau tu te simți pedepsită de acest personaj. Ce mai văd este că te afli într-un moment în care ești foarte sigur pe tine. Ai luat deja niște decizii privind o obsesie, privind ceva ce tot era acolo în mintea ta. Da? În unele cazuri văd aici o persoană foarte dură. Acum, fie este o perioadă în care tu ești dur cu tine, fie este cineva care impune anumite lucruri. Hai să vedem totuși despre ce este vorba pentru tine. Ei, tu ai aici o speranță foarte mare în legătură cu această persoană, sau persoana asta are o speranță mare în legătură cu tine. Uite, poate vrea să-ți facă un serviciu, poate vrea să te ajute cu ceva. Dar ce mai văd este că unii sperați foarte mult ca ceva anume să iasă. Un proiect, poate un răspuns pe care îl aștepți. Și cu împăratul ăsta aici. Că e o energie puternică. Da? Împăratul ăsta foarte curând, să știi că îți dă o veste. Avem scrisoare și mai avem aici femeie căsătorită sau femeie cu un copil sau femeie care are un proiect în desfășurare. Da? Aici poate să fie și un moment în care vrei să te eliberezi de ceva, da? Poate de o închisoare. Văd aici o scrisoare pe care o primești, poate de la o colegă, de la o prietenă, în legătură cu poate partea profesională. Pentru casa ta avem un 10 de spade, deci aici este vorba despre un sfârșit. Reușești să finalizezi ceva. Poate ești într-o perioadă în care ai multe lucruri de făcut din punct de vedere personal sau te pregătești de o nouă etapă. Hai să vedem despre ce e vorba. Ei, avem aici cineva, este o persoană aici care te privește, da? Și care poate are niște probleme. De asemenea, văd că este o perioadă în care în sufletul tău ai pus punct la o situație ciudată. Fie este vorba despre o prietenă care nu-ți făcea bine sau cineva din familia ta. Pentru unii poate să fie vorba despre o altă persoană. Da? Și aici e clar vorba de un sfârșit. E ca și cum cineva învinuiește o persoană pentru un sfârșit, pentru ceva ce se închide. Da? Este cineva care, uite, mai văd aici o persoană care se gândește mult la bani. Mai vreau o carte. Uite, avem mesagerul. Deci, pentru casa ta, uite, e clar aici că primește o veste care ține de un final. Și văd aici o persoană care are niște probleme. Mai văd energia unui bărbat care se comportă ca un copil sau este o persoană care este foarte instabilă din punct de vedere emoțional. În curând, 4 de cupe.
Deci, în curând aici cineva refuză. Da? Văd o persoană puțin supărată în legătură cu o situație. De asemenea, ce văd eu este fie o propunere pe care o primești, dar care o refuzi, fie este vorba aici despre cineva care se simte plictisit, obosit. Hai să mai vedem. Călătorie și bani. Este o veste care vine și care ține de bani sau care ține de un proiect important. Mai poate să însemne și că cineva vine să-ți propună un anumit lucru. Avem pietre prețioase, conversație. Deci aici eu cred că este o veste bună, care, uite, poate să țină de o adunare de oameni sau o veste bună poate legată de niște prieteni. În viitor, regina de spade, ok, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, balanță, vărsător. În viitor văd aici o legătură fie cu o instituție publică, fie este vorba că în viitor tu vei fi foarte sigură pe tine, vei lua o hotărâre importantă, dar ce văd aici este foarte multă răceală, foarte multă rațiune într-o situație anume. Poate să fie și o persoană cu uniformă. Mai vreau o carte, să vedem. Ce-i cu regina asta de spade aici? Avem așa, o femeie tânără și cineva care are nevoie de consolare. Poate să însemne că vine cineva la tine pentru a-l ajuta sau pentru a-i da un sfat. Pe de altă parte, văd aici de asemenea ceva ce se rezolvă și care te ajută. Cumva te liniștește. Da? O surpriză mare, o femeie matură și un păun avem aici. Deci aici este o persoană foarte importantă care îți dă o veste și este extrem de pozitivă. Uite, avem bucurie în viitor. Dar și o persoană care are o problemă sau are o supărare privind o relație sau privind relația sa. Ce nu știi tu? 6 de cupe. Tu nu știi aici despre cineva din trecutul tău care speră să revină în viața ta. Poate să fie o persoană care vrea să-ți ofere ceva simbolic, un gest frumos, poate niște cuvinte de laudă, însă ce mai văd aici este faptul că poate tu nu știi ceva, fie legat de un copil, fie legat de un suflet pereche din viața ta. Poate să însemne și o apropiere mare între niște persoane. Dar hai să vedem, ce cu 6 de cupe? O persoană geloasă și avem și preoteasa. Deci tu nu știi aici ceva legat de o persoană care e mai geloasă din fire. Este o persoană care se gândește la tine, care caută informații. Persoana aceasta este tăcută, dar se consumă foarte mult. Cineva care este ținut prizonier. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu aici? Cineva care are niște probleme. Cineva care are niște probleme destul de mari. Uite, e vorba de un bărbat. Poate un coleg, un prieten, cineva din apropierea ta, poate e partenerul, dar ideea este că omul ăsta are niște probleme aici destul de mari. Și e ceva legat de o petrecere, e ceva legat de faptul că persoana asta este cam instabilă emoțional. Are o reacție ciudată. Uite, foarte multă supărare văd aici, despre care tu nu știi. Hai să vedem despre ce este vorba. Da? Ce nu știi tu? Noutăți la drum lung. Mi-a ieșit prima carte. Niște noutăți plăcute și vei reuși ce gândești. Deci, tu nu știi aici că cineva are niște planuri foarte mari, vrea să reușească un anumit lucru, doar că acum are niște probleme, fie în cercul de prieteni, fie la muncă, fie sunt niște probleme care țin de un grup mai mare de oameni. Poate persoana aceasta se folosește de un grup pentru a-și îndeplini scopul. Iar ideea de cadou. Mai vreau o carte.
tranziție, schimbare și boală. Deci poate e cineva în jurul tău care are o problemă, poate de sănătate, poate este o problemă de suflet. Și aici e clar că se produce o schimbare. E ceva ce poate tu îți dorești, nu știu, pentru că văd aici o pagubă. O pagubă într-un moment de risc. Mai vreau o carte. Din nou, pagubă, da? Pierdere și proces și judecată. Este o persoană care se simte neîndreptățită sau care vrea să-și facă dreptate. Pe neașteptate, 8 de cupe, pe neașteptate cineva abandonează un anumit lucru. Sau poate tu ți-ai propus să faci niște chestii și acum dai la spate o parte dintre ele. Mai poate să însemne că pe neașteptate poți să afli aici despre un abandon. Deci cineva care abandonează ceva ce nu-i mai aduce împlinire, satisfacție. Hai să vedem despre ce este vorba. Pe neașteptate. Moartea și falsitatea. Ei, pe neașteptate cineva lasă deoparte falsitatea, lasă deoparte supărarea, da? Pentru că, repet, este o persoană aici care e ținută prizonieră. E moartea falsității. Uite, și avem fidelitate. Deci, pe neașteptate cineva lasă la spate o minciună, o falsitate și, uite, se îndreaptă către prietenie, se îndreaptă către fidelitate. Hai să vedem, pe neașteptate. Pe neașteptate, cineva, uite, dă la spate ceva ce și-a dorit și nu a reușit. Sau poate să fie vorba despre faptul că cineva a reușit un anumit lucru, sau poate tu îl reușești, dar ce văd aici avem ba puțin și supărare și drum lung. Deci pe neașteptate este o persoană aici care are niște probleme, fie de sănătate, fie probleme de suflet, poate probleme financiare și e cineva care se află la distanță de tine, într-o altă țară, într-un alt oraș, poate să fie cineva din familia ta, un prieten, poate partenerul, știu eu. Avem persoană vicleană și întâlnire. Deci pe neașteptate cineva aici vrea să se vadă cu tine, doar că este o persoană ușor vicleană și aici ar trebui să fii puțin atent sau atentă. E cineva înlăcrimat. Înlăcrimat cu niște probleme. Ce o să te mire? Nebunul, ok. Ce o să te mire aici este vorba despre un curaj fantastic de care cineva dă dovadă, un nou început, o eliberare, cineva care riscă mult, dar și o reacție total neașteptată a cuiva din jurul tău. Nebunul mai înseamnă sinceritate, înseamnă acel moment în care faci anumite lucruri fără să le gândești. Da? Hai să vedem despre ce e vorba cu nebunul. Sau e ceva legat de un nou început, poate de un copil. Avem păunul, prizonierul și camera aici. Deci pe neașteptate cineva, nu știu, rupe zidurile, rupe lanțurile, cineva se eliberează dintr-un loc ciudat. Avem dragoste. Ce o să te mire? Ceva ce tu nu știi. Uite, disperarea cuiva. Deci aici tu o să rămâi surprins de această persoană care pur și simplu este disperată. Cineva care e, nu știu, melancolic sau e supărat, vrea să facă o transformare, vrea să prindă aripi. Pentru că, așa cum am spus, eu simt aici o persoană care se simte prizonieră. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce o să te mire cu nebunia asta totală? Avem așa, casă străină, bucurie mică și o veste despre final. Aici o să rămâi surprins sau surprinsă de o veste despre final. Este o veste eliberatoare, care pe de o parte îți aduce și o bucurie mică.
Cineva într-un moment de neatenție rămâne prizonier sau pățește ceva. Și avem așa, invitație, dragoste sinceră, cineva care vrea să te revadă, veste bună, gelozie. Ce o să te mire? Conflict și bărbat în vârstă. Cineva care e mai agitat aici. O persoană care are parte de un conflict, dar e o ceartă, e ceva serios. Eu cred că tu o să rămâi surprins de nebunia totală de care dă dovadă acest personaj. La o zi plăcută, o veste rea legată de piedici și gelozie. E cineva aici care parcă se pune în fața ta numai să nu pleci. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Și e clar aici că e cineva care pur și simplu ia razna. Avem așa, un bărbat cu uniformă sau o persoană care se concentrează mult pe partea profesională. Omul ăsta are un program foarte bine pus la punct, ca la armată. Deci știe foarte bine fiecare moment al zilei. Poate să fie o persoană care îți dă vești pe zona de online sau unii puteți să primiți niște e-mail-uri importante legate de muncă. Mai văd. Apoi avem un bărbat brunet și un bărbat cu părul șaten. Deci poate oamenii ăștia doi îți dau o veste importantă. Sunt prieteni care îți sunt alături. Hai să vedem ce cu surpriza asta aici. Despre ce vorba? O regină a întâlnirilor, familie, bucurie, mesaje, apeluri telefonice și avem așa o femeie tânără, o femeie matură și cineva care strălucește. Aici poate este într-un moment în care, nu știu, ești cu niște prietene, vrei să faci ceva pentru tine și acolo apare surpriza uriașă. E cineva care fuge de undeva, pur și simplu. Mai vreau o carte. Avem un bărbat tânăr sau un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr. E un bărbat cu părul șaten, ochii deschiși la culoare sau cu părul mai închis la culoare. Și avem o veche iubire, cineva din trecut. Dragilor, eu cred că surpriza aici are legătură cu o iubire de prin trecut, care reapare. Cineva care reacționează într-un mod ciudat. Și avem iubire adevărată. Conexiune pură. Să vedem ce zice și acest oracol în legătură cu nebunia asta, că e clar aici că cineva o ia razna. Avem așa, transformare, pace, deci cineva vrea să schimbe ceva tocmai pentru a aduce pacea. Avem libertate, acțiune, deci e cineva care acționează așa fără să se gândească, cineva care vrea să se elibereze. Și avem schimbare, puritate, deci persoana asta vrea sinceritate, vrea liniște. Nebunul, să știi că înseamnă sinceritate, nebunul e foarte sincer, adică el nu gândește foarte mult, el ce simte aia face, da? Ce simte aia zice. Și avem distanță, călătorie. Sau poate are legătură cu un termen lung. Din nou, direcție, călătorie. Întreba ce-i cu nebunul. Este o persoană aici foarte hotărâtă, dar care este foarte temătoare. Și avem de asemenea ciclu, schimbare, abundență și noroc. Cineva care își încearcă norocul. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Hopa!
Avem așa, doar lângă tine pot să fiu eu, însă nu mai pot să te iubesc, doare prea tare, sunt de vină pentru tot, am nevoie să te uit și să merg mai departe. Te-am rănit, dar regret nespus. Mai vreau o carte. Nu mai am niciun cuvânt să-ți spun, niciodată nu mă voi putea ierta pentru că te-am pierdut. Și totuși, mai avem, îmi amintesc toate detaliile și oricâte persoane aș întâlni, n-au cum să te înlocuiască. Nu a fost momentul pentru noi. Deci e cineva aici care are regrete, dar parcă nici nu te ia, nici nu te lasă. Ideea este că omul ăsta pățește ceva. Uite, poate să aibă un vis, da? Te visezi în fiecare noapte. Poate omul ăsta are un vis, da? Și visul ăsta îl trezește la realitate, da? Visează ceva și deodată totul se schimbă. Avem așa, copil, nou început, dorință sau o nouă dorință, o nouă pasiune. Avem un inamic și un bărbat. Parcă e cineva aici care te vede ca pe un inamic, fie pentru că ți-ai găsit pe cineva, fie că vrei să ai o nouă viață. Are legătură cu o conversație aici care a avut loc. Omul ăsta e foarte gelos. Și uite, văd aici niște minciuni și o pierdere. Deci poate toată povestea asta are legătură cu o falsitate a cuiva. Dacă ești femeie, uite, este vorba despre o problemă aici care e în sufletul tău de mult timp. Adică e ceva care durează. Am întrebat ce cu surpriza asta și avem bani și ofițerul. Deci eu cred că e vorba de o schimbare destul de mare care ți se pregătește ție aici și e ceva stabil, e ceva bun. O întâlnire cu un hoț, o întâlnire cu o persoană care nu e foarte sinceră. Dar uite, văd eu că este finalul tristeții și începutul unei perioade de abundență. Îngerii zic așa, să-ți lași prietenii să te ajute, să ceri și să accepti ajutor din partea celorlalți. Avem angajament, relația ta sau iubirea ta merge la un alt nivel, la un nivel mai înalt. Și avem banii și cariera. Banii sunt un factor care afectează viața ta amoroasă chiar acum. Văd eu o nouă iubire, doar că în unele cazuri e ca și cum trebuie să faceți efortul să renunțați la o veche relație sau să renunțați la ceva vechi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați că oricând aveți nevoie de o ghidare, mă găsiți gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată că mi-ați rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.